Bine ați venit la etalarea pentru ascendent lună soare în Scorpion, iulie 2024, Sun, Moon, Rising, Scorpio, July. Și haideți să vedem ce avem aici pentru voi, pentru luna iulie. Ce avem pentru voi pentru luna iulie? 10 de cupe, regele de săbii, carul și 5 de monede. După câte se vede, cea de-a doua jumătate a lunii e puțin bizară și aici aveți un 7 de spade, 10 de monede, cavalerul de monede. Haideți să vedem ce vom avea aici. Ce vrea să ne spună ca sfat universul? Vom avea două cărți pe care le vom lăsa cu fața în jos până vom termina această etalare. Ups! Toate nuvele vom încerca, dar aici avem regele de toamnă care este întors, îl vom lăsa așa cum este. Este o companie bună la locul de muncă, cu cineva cu care ai o relație bună la locul de muncă, poate fi cel mai bun prieten, cineva care te ajută. Haideți să vedem atunci ce avem aici cu 10 de cupe. Are de-a face cu familia, cu reuniunea de familie, cu cei din jurul tău, dar poate fi și comunitatea. Pentru unii dintre voi, familia voastră, sunt prietenii voștri, sunt cei din jurul vostru. Ce avem aici pentru voi? Regele de monede, care este exact aceeași energie pe care o avem aici. Deci cineva care vă susține necondiționat. Poate fi partenerul vostru, poate fi cineva de la locul de muncă. 9 de bâte. Wow! Posibil ca persoana respectivă să vă ajute să treceți peste niște obstacole care au venit din partea invidioșilor la locul de muncă, sau mai bine zis, vi se pune o presiune din partea managementului, din partea companiei unde lucrați, ceva la care voi doriți să se rezolve și să se rezolve în termeni profesional pentru cariera voastră. Dar ceea ce vă spunem mai departe se va rezolva în momentul în care va fi o comunicare foarte bună, regele acesta de săbii. Ce vrea să-mi spună regele de săbii? Comunicare, integritate, etica muncii pe care o aveți, vă aduce tot ce vă doriți. Iar șasele acela de cupe, poate este un prieten din copilărie, poate este felul vostru de a vă dezvolta, felul în care ați crescut, familia din care ați crescut, pentru că noutățile care vin acolo și 6 de cupe este integritatea voastră pe care de fapt ați luat-o din familia voastră. Iar aici este o formă de faimă, de recunoaștere pe care o veți avea, dar numai în momentul în care, din nou, veți comunica clar. Cu siguranță veți îmbrățișa aici o situație care poate vă simțiți rușinat, dar lumea vă iubește. Lumea vă iubește în orice situație. Dușmanii sunt alții, dar prietenii adevărați vă iubesc, pentru că voi rostiți adevărul. Cu siguranță veți avea ceva încercări în prima parte, după care aceasta de-a doua, câștigul, faima pe care o aveți, autoritatea pe care vă impuneți aici cu regele respectiv,
veți trece, și am senzația că unii dintre voi aveți de-a face poate cu un loc guvernamental, pentru că regele acela are de-a face și cu ceva guvernamental. Carul, judecata, iese la suprafață ceva. Aici poate vine cineva cu o plângere și voi îi ajutați cu plângerea respectivă, și șasele acela de spade poate fi de fapt acțiunea pe care voi o faceți cu o anumită persoană, este de fapt o acțiune de iertare, de a trece peste în viața voastră personală. E ca și cum vă recuperați în același moment și voi. Dar cu siguranță unii dintre voi vă recuperați emoțional sau a unei tentații care nu trebuia să aibă loc, pentru că judecata are de-a face uneori și cu revenirea unui ex. Deci este un fel de a ierta, a trece peste mai departe și în acest fel se produce o vindecare. Dar în acest fel treceți și peste niște încercări sau obstacole. Este inevitabil, vă spun sincer, este inevitabil ceea ce văd aici. Ce vrea să-mi spună cu acest 5 de monede? Regina de bâte, cineva care acționează simplu și frumos pentru că își dorește acea primă pe care voi o meritați. Persoana respectivă are un plan de acțiune, având în vedere că știți cam pe toată lumea caracterul pe care îl are. Ar fi imposibil să nu vă dați seama cine este și ce vrea. În plus, patrul de săbii are de-a face cu intuiția voastră, cu meditația, cu niște circumstanțe pe care numai voi le trăiți. Sincronicități pe care numai voi le trăiți. Oricât ați căuta voi să găsiți de fapt un adevăr, lucrul frumos este că vine de la sine. Exact când cealaltă persoană nu se așteaptă. Eremitul. Vedeți? Căutați adevărul. Atunci când veți căuta adevărul, atunci când veți afla mult mai multe lucruri, aveți o dovadă. Este o perioadă în care voi ar trebui să vă ridicați financiar. Asta înseamnă că trebuie să găsiți o soluție la poziția pe care o aveți. Ce vrea să spun acest 7 de spade? 7 de spade este un spion, este cineva care încearcă să vă ia poziția, să vă ia acest 10 de monede, dar dacă eventual faceți niște investiții care poate realizați că sunt niște câștiguri imediate, vă furați căciula singur, pentru că veți pierde. Veți pierde și ceea ce aveți. 7 de spade, cavalerul de săbii și 10 de monede. Trebuie să acționați întotdeauna pentru voi. Să atacați, cum ar veni, prin comunicare dreaptă și în momentul în care auziți ceva, să mergeți imediat să rezolvați situația. Nu așteptați o zi că s-a pierdut vremea. E Marea Preoteasă. Înțeleptul din voi. Nu așteptați pentru că se va rezolva de la sine sau nu veți spune nimic. Nu. Aici trebuie să vă apărați. Asta vă spune cu acest cavaler de săbii. O comunicare onestă, dreaptă, chiar dacă li se pare altora că este un atac verbal, dar va fi ceva corect, diplomatic și la subiect. Numai așa câștigați.
Ăsta este succesul vostru a eforturilor pe care le faceți în iulie. Deci trebuie să vă apărați. Cu siguranță va fi cineva la locul de muncă care vă va ajuta, dacă nu este în viața reală partenerul vostru sau care va încerca să vă susțină. Ce mai avem aici? Regina de primăvară, loială, talentată, este energia voastră. Vă spune să aveți încredere în voi, oameni minunați vă vor ajuta să obțineți, sau mai bine zis, să mențineți un echilibru între muncă și viața de familie. Nu vă extenuați pentru că nu veți câștiga mai mult, ba din contră vă veți îmbolnăvi. Prințul de vară, romantic, captivant. Unii dintre voi vă îndrăgostiți, dar am senzația că unii dintre voi vă îndrăgostiți, de fapt, de un copil. Parcă vi se ia pământul de sub picioare. Deci e ceva foarte frumos. Unii poate deveniți părinți, alții bunici, dar este o experiență emoțională foarte frumoasă. Și poate pentru unii, cei care sunteți singuri, veți avea parte de un suflet pereche. Și bineînțeles și de 9 de monede, cei care faceți o nuntă. Ce avem aici pentru voi? Factori religioși. Posibil să întâlniți o persoană care este total diferită de voi, dintr-o altă cultură, dar aveți un magnetism aparte. Este o nouă iubire. Deci unii dintre voi vă veți întâlni noua iubire. Cei care, bineînțeles, încercați să vă schimbați viața și încercați în același moment să fiți fericiți. Să vă gândiți la fericirea voastră, pentru că atunci veți atrage acea persoană. Iar cei care sunteți într-un parteneriat, este bine să depuneți un efort mai mare pentru a fi fericiți. Cu acestea fiind, eu vă doresc o lună frumoasă, plină de bucurii, la mulți bani, la multă sănătate și numai bine ne auzim.